Salut, eu sunt Alex. Iar eu sunt Ștef. Suntem doi fani ai basketului care merg frecvent la meciurile echipei UBT Cluj-Napoca. De fiecare dată când ne vedem, ajungem inevitabil să vorbim despre basket, despre echipa Clujului, despre competițiile europene și despre atmosfera din sală. Așa că ne-am gândit să transformăm aceste discuții în ceva mai mare, un podcast. Vrem astfel să contribuim la promovarea basketului și să împărtășim pasiunea noastră din perspectiva unor simpli suporteri. Bine ați venit la ECO-U, Podcastul fanilor UBT Cluj-Napoca. În primul episod o să vorbim despre jucătorii din echipa sezonul trecut, statisticile lor, părerea mea și a lui Alex despre impactul pe care l-au avut în cadrul echipei. O să-i menționăm și pe jucătorii veniți în acest sezon, însă mai în detaliu o să vorbim despre ei în alt episod. Puteți să ne susțineți podcastul printr-un follow, un share sau un like. Ne găsiți pe YouTube și Spotify. Haideți să vedem ce schimbări au avut loc. Dacă ne referim prima dată la guards, cum ar fi pe partea de point guard, au plecat toți point guards, adică Xavier Simpson, Adam Mococa și Tudor Somocescu, și au venit doar doi oameni, Darren Russell și Iverson Molinar. Pe partea de shooting guard a plecat Sasu Salin, a venit Trey Woodbury. La small forward au plecat cei doi străini, DJ Silly și Ghedimina Sorelic, alături de românul Mihai Mociucă, și au venit Mitchell Creek și Jeffrey Taylor. Ca power forward, Marek Meyeris și a venit Saulius Kulvietis, iar ca centri, tot schimb pe schimb a zice, a plecat Zach Hankins cu Deshaun Stephens, au venit Dusan Miletic, Nathan Mensah și Ben Altit, care are pașaport românesc, deci nu pot să zic, românesc-israelian. Ok. Aici, ca și completare, am fost o schimbare și pe partea de staff tehnic. A plecat antrenorul secundar Mihai Popa, s-a dus la CSM Ploiești, iar în locul lui, sau în cadrul echipei tehnice, a venit un scoțian, Alexander Ghiz, care, din ce am văzut, el e specializat pe analytics și ce mai era? Scouting. Așa, da. Propun, Ștef, să începem chiar cu jucătorul care a avut cel mai mare impact din echipă, Xavier Simpson, conducătorul de joc. Că echipa curentă s-a transferat în China, la începutul sezonului se numește Ningbo Rockets, iar ca și statistici nu prea ai ce să spui. Cele mai multe meciuri jucate, toate din postură de titular în Eurocup, 20 de meciuri le-a jucat pe toate, cele mai multe minute, cele mai multe puncte, cele mai multe asisturi, procentaje mai mult decât decente, peste 50% la 2 puncte, peste 85% la 1 punct, în jur de 35% la 3 puncte. Ce părere ai, Ștef, despre Simpson? Da, e clar, Xavier a fost, cred că, elementul principal din echipa de anul trecut. A fost cel mai bun jucător, a fost recunoscut și în Eurocup ca parte, dacă mă înșel, din echipa secundară, Best Second Team. Însă aici o să am așa un hot take, anume că abordarea asta în care întregul stil de joc al unei echipe se învârte în jurul unui singur jucător. Asta, așa pe termen lung, nu mi se pare că e tare sustenabil. Creează o dependență prea mare. De exemplu, dacă o echipă adversară, să zicem, reușește să-l citească, să zic așa, să identifice punctele slabe și reușește să-l limiteze, o să se ajungă într-o situație în care echipa Clujului se va descurca foarte greu fără acel jucător critic și în sensul ăsta mi-ar plăcea ca pe viitor să se lucreze un pic altfel. Tu ce zici aici? Complet de acord. Au fost și, într-adevăr, Simpson, nucleul echipei a fost creat în jurul lui, mai ales că Kevin Harvey a fost un experiment eșuat, să zicem așa. Și da, sunt de acord, au existat într-adevăr unele meciuri și mai ales meciuri fără el în teren, cum ar fi, spre exemplu, un campionat unde am pierdut mai multe meciuri ca în urmă cu 2 sezoane și s-a simțit lucrul acesta. Ca exemplu ar fi
cei de la Burg l-au citit destul de bine, meciul de acasă câștigat la 3 puncte de U, a avut 9 turnovers. El a terminat în double-double meciul respectiv, dar era aproape să fie triple-double cu turnovers, ceea ce nu este puțin. Și clar, impactul lui oricum a fost foarte mult în atac, ca apărare destul de static, deși a avut aproape un bloc pe meci în Eurocup, dar foarte ușor de depășit, asta e clar, dar este un jucător bun, iar legat de faptul că s-a dus în China, interesant faptul că nu s-a dus la nicio echipă din Euroligă, deși la un moment dat erau niște zvonuri legate de Maccabi Tel Aviv, inclusiv din Eurocup, de Veneția, l-ar fi vrut. Probabil este și vorba de faptul că salariul destul de mare, mă gândesc. În orice caz o pierdere, dar jucătorul care a venit acum în locul lui, o să discutăm într-un alt podcast, este foarte aproape, dacă nu chiar la același nivel cu Simpson. Da, în sensul ăsta n-am ce să zic, că a fost unul din cei mai buni jucători aduși în ultimii ani, însă pe viitor asta aș vrea să se schimbe la echipă. Mie, sincer, partea asta de transfer mi se pare un pas în spate pentru el, strict profesional, că financiar sigur mai ok decât aici, dar vom vedea ce o să fie și cu jucătorii care au fost aduși acum în locul lui. Eu aș vrea să continuăm acum cu un alt jucător care mi s-a părut că a fost destul de critic în echipa de anul trecut, unul din jucătorii mei favoriți, Adam Mococa. Acum el are 27 de ani, ce mi s-a părut interesant în sezonul trecut, că el, dacă nu mă înșel, în mare parte din meciurile de anul trecut a venit ca jucător de pe bancă și ca statistici el a jucat 18 meciuri în Eurocupa, a jucat cam în medie de 24 de minute pe meci, contribuind cu aproape 12 puncte pe meci, cu o medie de 12 puncte pe meci, având și 2,3 pase decisive, 3 recuperări și jumătate, aproximativ. Procentajele lui au fost destul de ok, 2 puncte a fost cu un procentaj de 54%, de la linia de 3 a avut 38%, iar de la libere 75%. În România se vede că totuși a fost un pic mai... nu știu, s-a putut impune. M-am uitat la meciurile din RO și mi s-a părut că din punct de vedere fizic s-a putut impune mai ușor în unele meciuri. A jucat multe meciuri și în România, 37 de meciuri, 23 de minute pe meci, aproape 24, a contribuit cu 10 puncte, 5, a avut 3,2 asisturi, 2,7 rebounduri. Procentajele de la 2 au fost de 66%, de la 3 31%, iar de la libere aproape 76%. Da, într-adevăr, pe de-o parte mi se pare că, de exemplu, la libere, cum am zis, libere oricum mi se pare că echipă a fost o problemă în general anul trecut, cu câteva excepții. Însă aici liberele văd că le-a fost problematic și în România și în Eurocupa. Mi se pare interesant totuși că la linia de 3, la o încredere de 3 a fost mai ok în Eurocupa, mai slabă în România. Însă, cum am zis la începutul discuției despre Mococa, interesant mi se pare că de la, așa, pe pătrundere, pe o încredere de 2, s-a văzut că s-a putut impune un pic mai ușor în România. L-am văzut și în meciuri, efectiv exploda pe lângă jucătorii din campionatul intern. Ție cum ți s-a părut? Sunt de acord în principiu. Pentru mine Mococa, pentru că la el ne putem raporta și faptul că a fost al doilea an, deci a avut 2 ani consecutiv la U, ceea ce este destul de rar întâlnit. Pentru mine Mococa este MIP-ul de sezonul trecut, Most Improved Player de departe. Dacă te uiți efectiv pe statistici ca procentaje, 3 puncte, libere au crescut. La partea de libere, spre exemplu, că spuneai, a avut aproape media echipei. Media echipei din Eurocup sezonul trecut a fost de 76%, el a avut 75,5%. Deci, cumva cam acolo a fost. Nu ar fi fost prima alegere, într-adevăr, dacă mai fi întrebat pe cine să aleg să execute
o liberă la un tehnic, dar nu era nici cel mai slab. O să ajungem și la jucătorii ăia, din păcate. Dar da, în schimb, și da, și la mine Mococa, unul dintre preferații mei, ceva ce aș adăuga, cumva pentru că în interiorul echipei el a semnat cu Gielburg undeva în luna mai sau aprilie. În campionat se vedea că nu a mai dorit să forțeze, nu se mai folosea de fizic, de pătrundere atât de mult, nu-și mai punea corpul la bătaie și inclusiv în Eurocup un apărător mai bun îl putea struni pe Mococa și zic asta pentru că cel puțin el mi se pare că nu s-a bazat niciodată pe tehnică, ci s-a bazat foarte mult pe fizic. Un apărător bun îl bloca destul de ușor pe Adam, dar overall mi s-a părut unul dintre cei mai buni de sezonul trecut. Asta clar. Da, aici, nu știu, aș mai vine așa cu niște completări. E așa, din cine am văzut cum au jucat, a avut multe momente în care el a jucat și ca un fel de conducător de joc secundar, care nu era foarte wow din punct de vedere tehnic, nu era foarte wow pe dribbling sau ceva, știa să-și facă pași spre pătrundere sau chestii de genul ăsta, însă îmi plăcea, nu știu, e o chestie super basic. Când vezi un jucător care știe să bate mingea, știe să o controleze, e ok, el știa să facă asta. Și ce mi-mi plăcea iarăși la el era că în apărare, cu jucători de, să zicem, statura lui, reușea să se țină de el, chiar dacă e masiv așa omul, reușea să se miște bine, era rapid, mi se pare, fizic, știa să se limiteze, măcar să încurce, să zic așa. Sincer, mi-a părut rău că a plecat, însă înțeleg. El a avut cel mai bun sezonul trecut și oricum va lucra la Gielburg cu Frederic Fatou, care e actualul selecționer al naționalei franceze, care a mai lucrat și acum și chiar el l-a convocat pentru prima dată. Da, și, chiar sezonul trecut. Da, eu chiar îmi doresc să fie un mediu bun pentru el. Atâta că o să ne lipsească momentele alea în care avea așa niște momente critice, când mai dădea un capac din ăla dezgustător pentru adversar sau câte un dunk din ăla spectaculos, chiar o să ne lipsească alea. Într-adevăr și eu l-aș fi păstrat, este unul dintre puținii jucători pe care aș fi vrut să-i văd în continuare, dar pentru el personal 100% este un pas în față faptul că a plecat în Franța, un campionat mult mai puternic, deși anul ăsta o joacă în ABA League, dar clar expunerea acolo e altfel, mai ales că, cum ai zis tu, e antrenat de către cel care este și selecționerul Franței. Am uitat, Ștef, de chestia asta. Hai să dăm un rating la jucători de până acum. Pe Xavier Simpson, eu personal l-aș pune la 5. A fost peste așteptările mele. Eu mă așteptam ca Harvey anul trecut să fie principala gură de foc, nu a fost. Simpson era al doilea take al meu pentru cel mai bun jucător de la U, dar pentru mine exceed expectations de departe. Da, așa ca și context, că am uitat să explicăm asta, o să folosim un rating de 1 până la 5, 1 fiind, nu știu, ceva la modul foarte slab sau dezamăgitor. 3 cumva că, băi, a făcut ce s-a așteptat de la el, nu wow, dar nici dezamăgitor, iar 5 cumva a depășit toate așteptările. Și da, în sensul ăsta cu Xavier Simpson sunt un pic indulgent, dar a zice că da, a depășit așteptările, a avut lumea așteptări multe de la el, dar și l-a și atins. Pentru jucătorul pe care face parte din o echipă românească dintr-o competiție europeană, a livrat, a depășit mult așteptările. Și da, e ok din punctul ăsta de vedere. Tu cum crezi că l-ai încadrat? Scuze. Tot 5 ar fi și la mine, am specificat asta. Iar la Mococa aș spune un 4. A fost constant pe tot parcursul sezonului, deci a avut unele meciuri care într-adevăr au fost foarte bune. Majoritatea meciurilor au fost bune, nu m-a dezamăgit, n-aș putea spune că mi-a depășit. Cred că ar mai fi trebuit vreo câteva puncte în plus acolo și poate la libere un procentaj puțin mai bun, dar un 4 din 5 pentru Mococa este foarte bine. Da, ca și context, noi
notele astea le dăm așa blind, nu știm, nu discutăm, nu avem voie să știm asta, dar da, și eu în privința lui Mococa tot un 4 din 5, în principiu cam aceleași argumente. Dacă ar fi fost cu niște evoluții mai consecvente, niște contribuții mai importante, mai frecvente și mai ales partea asta de libere, nu aș fi ezitat să dau un 5, însă oricum a fost bun, nu zic, a fost, cred că, unul din jucătorii cei mai buni ai echipei, în afară lui Xavier, dar da, un 4 din 5 mi se pare fair. Trecem, Ștef, la ultimul conducător de joc pe care l-a avut echipa, românul Tudor Șomocescu. Yes, take the lead. Ok. Nu prea am, din păcate, ce să spun prea mult. În Eurocup, deși are doar 6 meciuri, are aproape 9 minute pe meci, dar statisticile sunt scăzute, a avut un rol scăzut clar, preponderent, nu ofensiv. A fost folosit mai degrabă să odihnească anumiți jucători în anumite momente sau dacă au avut probleme cu faulturile personale. Este oricum un jucător tânăr. În campionatul României randamentul a fost de departe mult mai bun, ceea ce l-a și ajutat să câștige Most Improved Player în finala campionatului. În ultimul meci, spre exemplu, a avut 10 puncte, 5 rebound-uri, un assist, dacă țin minte bine. Da, într-adevăr, sezonul ăsta nu își avea rostul, nu cred că ar fi prins minute aproape deloc, nici în ABA, nici în Eurocup. A fost foarte bine pentru el că a plecat, s-a dus la Pitești, unde media lui a crescut considerabil de minute jucate. Personal, mai mult de atât, aș fi zis, aș da un underperformed, un 2 din 5 la el. Mă așteptam totuși la puțin mai multe, măcar în campionat, unde este regula cu 2 români pe teren. Totuși, mi se pare că a avut într-adevăr unele meciuri foarte bune, dar majoritatea meciurilor au fost cu performanțe slabe. Ștef? Aici să fiu un pic în altă direcție. Sunt un pic mai optimist în sensul în ideea în care ok, da, o jucat destul de puțin în Eurocupă, cum ai zis tu, mai mult ca să odihnească alți jucători din pozițiile similare. Dar așa, în România, nu știu, am urmărit un pic meciurile și mi s-a părut că a reușit să se impună mai bine în România, clar, a jucat mai bine. Însă știu, mi-am aduc aminte că am văzut niște faze și asta cumva mi-a lăsat o impresie. Are momente foarte bune în care reușește să intre rapid în ritmul meciului, să se integreze cu echipa și începe să se remarce prin, să zicem, niște pase decisive, niște aruncări chiar și partea defensivă a avut niște faze foarte bune în care reușea să aibă atitudine agresivă, să se țină de adversar și îmi plăcea să văd asta. Mi se pare că în general jucătorii români au așa o timiditate, în momentul în care intră pe teren au o timiditate, fie că e pe partea defensivă, fie de partea ofensivă. Și asta mi se pare că am văzut la el așa. Am avut și momente în care, din păcate, nu a reușit să se integreze, să se adapteze la ritmul meciului. Pentru că, aminte, dacă mă știu, cu Raia Veneția sau ceva de genul, în Eurocupă, în meci acasă, a intrat și imediat am pierdut, cred că, vreo 3 posesii. Adversarii i-au făcut capcană, nu a fost ajutat. Ok, nu a fost ajutat, dar totuși trebuie să știi să iei decizia de moment. Are potențial. Din punctul meu de vedere, e tânăr, are mult timp să se dezvolte și unde s-a dus, eu zic că sper că îi va aloca mai mult timp de joacă și eu sper să-și împlinească potențialul. Are potențial și, cel puțin, din punct de vedere defensiv, mie îmi place. Într-adevăr, ai spus de faptul că jucătorii români au un fel de trac. Sunt de acord cu tine, dar tracul mi se pare că e mai mult ofensiv. Mi se pare că defensiv cumva încearcă să ofere mai multe, pentru că ofensiv sunt alți jucători care pentru asta au fost aduși în principiu. Cumva românul este cel care ar trebui să fie bun la toate în anumite momente ale jocului. Mă rog, este o altă discuție pentru un alt episod legat de juniorii, creșterea jucătorilor români și așa mai departe. Da, eu mi-am spus părerea despre Șomocescu, într-adevăr sunt de acord că are potențial.
dar mulți au avut potențial, puțin l-au și atins din jucătorii români. Asta e o problemă, dar cum ai zis tu, sper că o vom discuta într-un alt episod. Dar again, eu la Tudor i-aș da un 3 din 5, a jucat puțin limitat, cât a jucat, cât de cât omul și-a făcut treaba. Din punctul de vedere, treaba lui a fost să ajute echipa să se odihnească jucătorii ceilalți și când a mai contribuit și el ocazional, deci eu, din punctul de vedere, un 3 din 5. Aș continua cu Sasu Salin. Un jucător care mi-a plăcut, un jucător străin cu multă experiență în competițiile europene. Mi-a plăcut cum a jucat, mai ales așa pentru fizicul lui, un jucător destul de micuț, așa fragil dacă stai și te uiți la el de la distanță. Însă, ca statistici, el a reușit să adune 20 de meciuri pentru Eurocupă. A contribuit cu 8,7 puncte pe meci, 1,6 asisturi, 2 recuperări. Iar ca procentaje, de la 2 puncte l-a reușit să marcheze 53%, de la 3 aproape 38%, iar de la libere cred că a fost unul din cei mai buni cu 85%. În România a jucat 35 de meciuri cu o medie de 22 de minute pe meci, aproape 23. A înscris cam 9 puncte pe meci. A contribuit cu 2,4 pase decisive meci și 3 recuperări. Și văd că totuși a fost și destul de alert pe partea defensivă. Adică asta s-a văzut, oricum o să mai povestesc mai încolo. Ca procentaje, la 2 puncte a fost un pic mai slăbos, văd, comparativ cu Eurocupa. A avut 44% de la 2 puncte. De la 3 aproximativ similar cu Eurocupa, 37,5%, iar de la libere 82%, puțin mai slab decât la Eurocupa. Aici, nu știu, mie Sasu iar și unul din jucătorii mei preferați. Mi-a plăcut foarte mult cum a jucat. Din punct de vedere fizic mi se pare că e așa un pic mai slab, însă pentru vârsta lui și așa s-a mișcat rapid, mi se pare că știa să joace inteligent, mai ales pe partea defensivă. Am văzut multe momente în care știa să se poziționeze foarte bine, obținând de multe ori chiar, și asta mi-a plăcut maxim la el, forța adversarul, mai ales pe contraatac, să comită fault ofensiv. Nu știu cum reușea omul să anticipeze, să-i citească. Ce nu a fost așa de bun la el, el a fost adus ca un rol de aruncător, de sharpshooter, nu? Și avea zile bune, avea zile mai puțin bune. Nu a fost destul de consecvent în procentajul lui de la 3. Și asta, nu știu, cumva a avut chiar și meciuri în care efectiv prea absent pentru un jucător de calibrul său. Dar overall mie mi-a plăcut. A zice așa un pic indulgent, i-aș da un 4 din 5. A zice că a livrat un pic mai mult decât se aștepta. Din pură perspectivă, că nu mă așteptam să fie așa să aibă un impact așa de mare pe partea defensivă. Cum ți se pare? Înțeleg, sunt de acord în mare parte, deși aș avea o părere puțin diferită legat de partea fizică. Eu l-am văzut de la început, de la primul antrenament deschis la care am fost, și omul este buffed. Mă rog, era și încă e probabil. Dar da, un jucător cu IQ mare, se vede că a jucat foarte mult timp în ligi. Cred că are 10 plus ani sau în jur de 10 ani de jucat în Liga ASB, care e cel mai puternic campionat din Europa în momentul ăsta, dacă excludem Euroliga. Și se vede, a venit cu experiență. În defensiv mi-a plăcut foarte mult. Ofensiv, într-adevăr, poate și eu am avut puțin mai multe așteptări de la el, în principal la 3 puncte. Acolo mă așteptam să aibă undeva spre 40-42%, da, din păcate nu a livrat chiar atât de bine. Dar pentru mine și-a făcut treaba, nu i-aș da un 4, i-aș da un 3. Mi se pare că a livrat cât a trebuit să livreze, nu a fost adus
să fie superstarul echipei, a fost adus să fie om de lot, să ajute prin experiența lui și și-a făcut treaba. Iar acum s-a dus în Liga a doua din Spania, din punctul meu de vedere puțin ciudat, având în vedere și faptul că el a jucat constant și internațional, e unul dintre puținii jucători de sezonul trecut de la U care a jucat și pentru echipa națională și Finlanda nu e cea mai slabă echipă. A jucat inclusiv la Europeanul ăsta unde a ajuns în semifinale, care într-adevăr acolo a avut cel mai slab meci, dar în rest a avut meciuri cu 15 puncte pe meci, toate din aruncări de 3 puncte, spre exemplu. Și mă miră cumva, dar într-adevăr cu Estudiante a semnat înainte de acest european și mă gândesc că a semnat cumva și pentru faptul că are 34 de ani, clar probabil nu mai are aceeași viteză ca înainte și aceeași viteză de reacție, poate și fizicul, poate se resimte puțin, nu mai poate să ducă atât de mult la un nivel foarte ridicat, dar da, pentru mine unul dintre preferații mei de anul trecut, totuși nu l-a și păstrat. Dar un 3 din 5 pentru mine este corect, aș zice. Vrei să trecem la DJ Silly? Mai ai ceva de adăugat aici? Nu, mi se pare că transferul ăsta la Estudiantes a fost așa un transfer, sper că nu chiar un transfer de final de carieră, dar nu știu, mi-a plăcut. Aș fi încercat, dacă ne permitea, să zicem, echipa, să zicem, bugetul echipei, aș fi încercat să-l ținem, că are experiență, au de învățat și ceilalți care mai rămâneau. Da, putem trece mai departe. Da. Legat de Silly, sezonul trecut nu a fost, din păcate, statistic a fost bun, statistic a fost extraordinar, a avut legendarul 50-40-90, a avut 52% aproape de la 2 puncte, 45 de la 3 și 94 de la libere. În campionat puțin mai slăbuț, dar a și jucat puțin pentru că el a fost adus doar pentru Eurocup și a fost introdus pe foaia de joc în lotul din Liga Națională doar din play-off încolo. El în rest, și asta pentru că Guzman a fost aproape tot sezonul accidentat și l-au lăsat pe Orelic pe bancă, da, o să ajungem și la Orelic în curând. Da, DJ Silly, jucătorul care a făcut parte din minunata echipă de acum 2 sezoane și a fost extraordinar. M-am bucurat foarte mult că l-au păstrat. Din păcate s-a văzut încă din primele meciuri, cel puțin de la antrenamentul deschis, faptul că are câteva kilograme bune în plus. Eu știam din ce auzisem faptul că dorește să se retragă, am înțeles din diferite surse că Mihai Silvășan l-a făcut să revină strict pentru Eurocup, ăsta era planul. Este la fel unul dintre jucătorii care a jucat toate meciurile și aproape toate meciurile ca titular, 20 de meciuri, 15 începute ca titular și unul dintre jucătorii care a jucat cel mai mult în Eurocup ca medie de minute. Persuasiv Silvășan ăsta. Așa e. Da. Cum l-ai încadrat pe Silly ca grade? Având în vedere motivele pentru care s-a întors și având în vedere faptul că el a fost efectiv adus din retragere, deci știi că are stilul ăla al lui de a veni în șlapi. Da. Știu că eram amândoi la antrenamentul ăla deschis și l-am văzut atunci și eram... Se vede cum era pregătit de concediu acum, nu de... Pare că l-au adus de pe plajă, exact. Da. Aș zice că l-aș pune chiar la un 4, din punctul meu de vedere. Dacă m-ai fi întrebat după sezonul 2023-2024, acum sezonul ăla l-aș fi pus la underperformed pentru sezonul trecut, dar având în vedere situația lui mai specială, o să-l pun la faptul că a jucat foarte bine, mediile lui spun totul, peste 10 puncte pe meci, printre puținii jucători din Eurocup peste 10 puncte pe meci. Nu am ce să-i reproșez, a venit pur și simplu foarte pe final, încercând să ajute echipa pe final de mercato. Mai multe nu am ce să adaug. Este un super clutch player, ne-a câștigat a dat multe coșuri de 3 puncte pe parte de clutch din dribbling.
pentru mine cel puțin a fost MVP-ul de departe al sezonului 2023-2024. Așa că încă un sezon cu DJ Sealy pentru mine a fost un plus 100%. Da, clar. Nu mă aștept sincer să reușească să-l aduc înapoi. Mi se pare că în sezonul trecut au avut așa pusee de evoluții bune. Avea meciuri în care nu prea făcea cine știe ce și meciuri în care explodau omul de nicăieri. Mi-aduc aminte niște meciuri chiar de acasă, nu mai știu cu Raier sau mai știu cu cine. Pe final de meci omul a reușit să înscrie un coș de 3 decisiv, după aceea a reușit să dea un capac la un adversar, în același secvență a reușit să faulteze un adversar când mai avea o secundă de acțiune la linia de 3. A avut niște faze așa un pic mai dubioase, dar mi-aduc aminte totuși că a fost clutch, a avut niște faze foarte clutch, cu pătrunderi foarte bun de la libere și asta știam că în Sealy de la libere eram destul de... mă simțeam în siguranță. Acum, din punctul ăsta de vedere, având în vedere că el a fost adus așa pe final, cumva ca o completare, mie mi se pare că a livrat ce s-a așteptat de el, poate chiar overperform, să zic așa. Da, așa ca și note aș da și un 4 din 5 mi se pare fair, mai mult decât fair, că a livrat ceea ce s-a așteptat, poate chiar cum ai zis și tu, de multe ori a scos chiar echipa din situații neplăcute. Eu personal nu mai am nimic de adăugat la DJ Sealy, putem să trecem la următorul jucător. Da, următorul va fi Gediminas Orelic. Interesant și situația în care a fost adus și el. Inițial echipa începuse cu Kevin Hervey, dar au fost niște probleme cu el, am văzut și noi. Până la urmă a fost lăsat să plece și locul a venit Gediminas Orelic. Nu prea știam multe de el când a venit. Am văzut pe acea care totuși niște experiență, a jucat la Lietkabelis, dacă nu mă înșel, când a avut un meci foarte bun împotriva noastră. Yes. Și după ce am urmărit, am văzut că totuși omul joacă destul de bine. Cât a jucat la noi, a jucat în Eurocupă mai mult. În campionatul intern, acum și el a fost pus pe lista aia de străini. Și în Eurocupă a adunat 12 meciuri. A jucat cam 22 de minute pe meci. A contribuit cu 6 puncte pe meci, 2 pase decisive, 3 recuperări pe meci și aproape jumate de intercepții pe meci. Procentajele aici iarăși de la 2 puncte totuși destul de bine, 50% se poate și mai rău. De la 3, 28%, clar nu e specializarea lui, deși știu că cu asta ne-a încurcat când a jucat împotriva noastră mai de mult. Exact. Și de la libere 92%, asta iarăși era bine. Așa, nu știu, feeling-ul pe care mi-a lăsat el overall mi s-a părut așa un jucător inteligent, se vedea că avea experiență în competițiile europene, însă nu știu acum cum se vedea el în cadrul carierei lui, dar mi s-a părut că se mișca mai greoi. Se mișca greoi în apărare, în atac, pe pătrundere, dar cu toate astea reușea să-și facă niște faze prin care să contribuie. Avea multe faze în care recupera bine, a avut niște meciuri în care, nu multe, dar câteva, în care reușea să înscrie, să mai aducă un pic, să mai reducă din deficit chiar prin niște pătrunde sau cred la 3. Din păcate nu a reușit să vedem chiar în forma în care a fost la Lietkabelis în acel meci. Dar așa, rolul pentru care a fost adus mi se pare că a îndeplinit pentru ce a fost adus. Oricum, clar, a jucat, s-o remarcat mai bine decât Kevin Hervey. Eu i-aș da un 3 din 5. Ok. Eu m-aș duce totuși pe un 2, pentru că eu îl știam pe Gediminas Orelic de la Lietkabelis, de acum 2 sezoane, un jucător printre principalii marcatori de la Lietkabelis în sezonul respectiv și un jucător și o echipă care mereu ne-a pus probleme, deși, cum ar fi spre exemplu sezonul trecut, am pierdut în deplasare cu ei, deși ei nu mai aveau nicio șansă. Noi
noi trebuia să câștigăm meciul ăla. Eram cumva nevoiți să-l câștigăm. Acum, din ce văd, s-a dus în Azerbaijan. Îmi pare rău, nu știu absolut nimic despre basketul din Azerbaijan. Nu cred că este printre ligile de top din lume. Dar într-adevăr, are o vârstă, are 35 de ani. Nu a jucat foarte mult, a jucat aproximativ 20 de meciuri în toate competițiile pentru U. Din punctul meu de vedere, foarte, foarte slab, a fost la 3 puncte, mă așteptam să livreze mai bine. Dar având în vedere că a fost adus la jumătatea sezonului, l-a și pus la disappointed pentru mine. Dar faptul că a fost adus ca înlocuitor, totuși a venit dintr-un campionat puternic, cel al Lituaniei, un campionat în care a și jucat la echipa respectivă, deci nu a stat pe bancă, a jucat constant în cele 4-5 luni de când a început campionatul până a ajuns la echipa noastră. O să-i dau un 2 din 5, eu zic ca subperformat din punctul meu de vedere, puțin greoi, într-adevăr în apărare se vedea, era depășit foarte des, nu pot să zic că pentru mine Orelic nu a fost un plus în echipa de anul trecut. Un plus față de Kevin Hervey. Da, la Hervey e mai complicat puțin, potențialul era mai mare la Hervey față de Orelic. Probabil Orelic oricum a fost adus și pe bani mai puțini. Da, clar. Ceea ce a contat, având în vedere momentul în care a fost adus. Da. Dar este un jucător care o să fie uitat foarte repede. Faptul că a jucat la U nu o să conteze foarte mult. Da. Și asta spune sincer și despre Mihai Măciucă, care a jucat 2 sezoane, dacă nu mă înșel, sper să nu greșesc, 2 sau 3 sezoane a jucat la U, unde, dacă ne raportăm la campionat, a fost un jucător bun, a fost un român mai mult decât decent. Dacă ne raportăm la Eurocup, mi s-a părut ca aproape orice alt român, în afară de Cățe, foarte timorat, lipit de tușă, în 0 grade în majoritatea momentelor, foarte puțină participare în jocul de echipă. Așa, overall, românii oricum au fost aduși mai mult pentru regula de 2 jucători minim pe teren. Pentru mine Măciucă o să fie un 3, nu m-a dat pe spate, nici nu m-a făcut să mă întreb totuși ce caută la echipă. Este un jucător bun. Problema este că are deja 25 de ani și din punctul meu de vedere de aici nu știu unde s-ar putea duce mai sus. Talent există într-adevăr. Eu l-aș compara puțin cu Nandor Cuti, care a stat 9 ani la Cluj, la U, și din păcate a plecat la Dinamo, a fost la Sibiu, a plecat la Dinamo, nu a performat nici acolo. A zice că Măciucă este poate puțin mai bun ca Nandor Cuti, dar undeva tot stilul ăla de jucător. Poate chiar Cuti un pic mai îndrăzneț, cu niște pătrunderi, la Mihai mai puțin. Aici mai este o chestie, că el, din ce am văzut, Mihai, dacă nu mă înșel, din rândul jucătorilor români, cred că a jucat cel mai multe meciuri jucate în campionatul românesc, cred că vreo 40 de meciuri a adunat, dacă nu mă înșel omul. Se vede că, pentru campionatul român, s-a adaptat mai bine, se descurcă mai bine, dar la nivel european a avut niște limitări. Mi-a plăcut așa, ca și jucător autohton, mi-a plăcut, are potențial, chiar dacă a 25 ani, se pare că are potențial. Este un jucător înalt, l-am văzut și așa, am trecut pe lângă el pe stradă, m-am uitat așa de jos la el, e înalt, e lung. Mi-ar plăcut să văd că lucrează mai mult la partea defensivă, să văd că se mișcă mai bine în lateral, să văd că anticipează mai bine mișcările adversarului. Mi se pare că foarte ușor era depășit pe niște pătrunderi și când era de multe ori faulta, fără să mai aibă sens, că jucătorul deja era cam 99% capabil să înscrie, deci era de multe ori coș cu fault. Ce m-a dezamăgit un pic la el a fost faptul că, cum ai zis tu, el de multe ori stătea în 0 grade și culmea că era găsit, în multe faze era găsit de coechipieri, singur el, de linie de 3, 0 grade și nu înscria, nu reușea să înscrie și devenea frustrant.
foarte, foarte frustrant. Are potențial, nu are, aș vrea să-l văd că evoluează. Sper că la Brașov, la unde el acum la Corona Brașov, să aibă mai mult timp de joc și să-și crească potențialul. Așa ca și ce părere mi-a lăsat, da, într-adevăr, pentru faptul că el a fost adus ca un fel de jucător așa lung, cu potențial bun de aruncător, totuși mi se pare că nu și-a atins obiectivul. I-aș da un 2 din 5. Într-adevăr, potențialul era poate puțin mai mare față de... Adică expectanțele au fost clar mai mari față de el. Mă așteptam cumva să fie jucătorul român care să rămână în continuare la echipă. Acum, într-adevăr, cu sezonul actual este foarte greu ca român să te impui în echipa lui U. Dar, clar, îi urez succes pe viitor, sper să reușească mai multe. Este în continuare tânăr, 25 de ani, este o vârstă foarte bună pentru basket. Aș spune că picul unui basketbalist e undeva spre 30, 28, 29 de ani, poate chiar 30, deci timp clar mai are. Trecem la, poate, jucătorul pentru care o să am cel mai hot take dintre toți. Nu o să fie pozitiv, din păcate, dar o să vedem. Da, dacă începem atunci cu pozitivele. Da, nici din partea mea nu o să fie chiar pozitiv, dar vedem. Cine e următorul? Ba da, e pe Marix Meris. Da, Marix Meris. Yes. Măi, ăsta mi-a plăcut foarte mult de el. Chiar mi-a plăcut așa cum a jucat, o să intru un pic mai mult prin detalii. Hai să intrăm un pic pe partea statistici. El a jucat destul de mult, 20 meciuri în Eurocupă, cu 17 minute pe meci, 5,3 puncte, 1,4 decisive, 2,8 recuperări. Procentajul destul de ok, de la 2, 66%, 66,7%, de la 3, 25%, iar de la liber 75%, aproape de media echipei. România a jucat destul de mult iarăși, 33 de meciuri, știu că și el a fost pus un pic pe lista de străini la un moment dat. A jucat în media cam 24 de minute pe meci, contribuind cu 9,6 puncte, confund, 2,3 asisturi și 5,4 recuperări și aproape o intercepție pe meci. Se vede un pic și din statistici și din procentaje, că în România a fost mai ușor, el a fost un pic mai bine. La 2 puncte a avut 72%, la 3 31%, iar la libere nu e mare diferență, 74%. Aici ce mi s-a părut, nu știu, el a fost unul din jucătorii preferați. Mi-a plăcut că un jucător dinamic, era un jucător înalt, îi se părea că foarte ușor putea joace ca un pivot secundar, înalt, lung, atletic. Era genul de jucător care tace și face, execută ceea ce îi se cere, face știe să identifice ce este nevoie pentru echipă și nu este rușine să se implice în sensul ăla. Mi se pare că știa să joace și fără minge, să ajute oamenii cu blocaje, a avut multe faze în care a contribuit momente cheie cu recuperări importante, cu capace, faulturi ofensive, își punea corpul la bătaie. A avut chiar și niște momente în care a aruncat de la 3 și i-a intrat. Pe partea internă am văzut chiar un meci, nu mai știu cu cine a fost exact, dar a fost un meci în care a avut niște statistici foarte bune. A jucat un meci în Liga Națională și îl vedeam așa, efectiv, omul sărea de peste tot de sub coș, efectiv reușea să dea dunk-uri și își făcea de cap, efectiv. Din punctul meu de vedere, destul de underrated, tocmai pentru că e așa cumva, îi place să se dedice și să facă ce e nevoie pentru echipă, nu musai pentru el individual, face munca de după cortine, ca să zic așa. Și din punctul de vedere mie îi dau cu drag, îi dau 4 din 5. Mi-a plăcut. Îmi pare rău că a plecat, dar în același timp nici nu i-aș fi văzut lotul curent. Da, înțeleg perfect. Sunt în mare parte de acord cu tine. Este clar unul dintre cei mai underrated jucători pe care am avut și sezonul trecut și acum 2 sezoane. Dacă te uiți peste statistici,
poate o să spui că nu este un jucător bun, dar este un jucător excelent. Un foarte bun jucător fără minge, off-ball, Da. ceea ce găsești destul de rar pentru partea asta de power forward. Sincer, având în vedere că echipa anul ăsta a început fără un power forward, mi-ar fi plăcut să îl păstrăm, inclusiv pe diferite site-uri legate de basket, prin comentarii, erau alți fani de la U care ziceau că ar fi ok să-l aducem. Într-adevăr, sunt de acord, mi-a plăcut mai mult acum 2 sezoane față de sezonul trecut, dar consider faptul că și echipa de acum 2 sezoane a fost mai echilibrată față de echipa de sezonul trecut. Dacă te uiți, deci aproape pe toate statisticile, cum ar fi asisturi, rebound-uri, steals, turnover, blocks, a fost mai bun acum 2 sezoane, inclusiv pe parte de eficacitate. A avut 6.6 sezonul trecut și acum 2 sezoane a avut 7.9, deci aproape 1,4, aproape 1,5 în plus. Dar și echipa s-a legat mai bine. Dar da, sunt de acord cu tot ce ai spus. Din păcate, pentru sezonul trecut, eu mă așteptam cumva să crească ca și performanță, dar mi s-a părut că în multe meciuri echipa oricum a câștigat pe performanța individuală a lui Simpson, nu neapărat pe un joc de echipă bun, dar înțeleg, a fost și o altfel de tactică. Cumva, acum 2 sezoane, tactica lui Silvășan de a juca mult în căciulă cu oamenii mari, cu pick and roll-uri, l-a ajutat mai mult pe Marex. În schimb, tactica de a juca un basket mai rapid, un basket pe tranziție, nu pot să zic că l-a ajutat neapărat. Iar în echipa de sezonul ăsta, consider că nu avea ce să caute, nu cred că era potrivit pentru echipa de sezonul ăsta. O să-i dau și eu tot un 3. I-aș fi dat un 4, sincer, dar o să-i dau 3 pentru că, din păcate, sezonul ăsta a fost mai slab pentru el. Adică mi se pare că a fost puțin mai invizibil. Da, deși oricum el este invizibil, dar face multe. El e cel care cară pianul. Exact, da. E genul de jucător care trage sfole după cortine când are loc o piesă de teatru, știi, și ajută acolo, da. No, fără de care dacă stai și tragi concluzia, nu prea ai cum să faci piesa de teatru, dar nu. Asta ca și completare, el acum, din ce am văzut, a ajuns la Ostrav Wielkopolski în Polonia. Nu știu acum, pentru cariera lui ce reprezintă, are 34 de ani. Am văzut în schimb că am jucat în astă vară cu echipa națională. Deci, sper să fie ok. A fost prezent într-adevăr cu Letonia, dar el oricum a fost asta este un alt jucător care a jucat constant. M-ar bucura să avem mai mulți jucători care joacă constant la echipele naționale și nu mă refer la Guzman, care joacă pentru Cuba. Da. Dar, da, un jucător pe care nu-l regret, dar mi-a plăcut de el, dar mi se pare că în echipa de anul ăsta nu își avea rostul genul acesta de jucător. Și acum o să trecem la probabil cea mai mare dezamăgire a sezonului pentru mine, la domnul înalt, fostul MVP din Liga Israeliană, domnul Zach Hankins, Hanky McSpanky, care el a venit din postură de MVP din Liga Israeliană și vorbim de o ligă care în momentul ăsta are 2 echipe în Euroligă, 2 echipe în Eurocup. Este o ligă puternică, este una dintre cele mai puternice ligi Israelul în momentul de față și mă așteptam cumva ca de la MVP unei ligi clar să fie mai constant. Ce pot să zic ce nu mi-a plăcut la el, sincer? A jucat, în primul rând că a jucat toate meciurile din Eurocup și dacă nu mă înșel, stai să verific, dar dacă nu mă înșel, cred că le-a jucat aproape pe toate ca titular, da. El și Simpson sunt singurii care au început toate meciurile ca titulari, dar mă așteptam după Harvey, Zach Hankins sau Simpson să fie al doilea sau al treilea, a treia gură de foc. Din păcate nu a fost de departe de ce m-aș fi așteptat eu să fie, un procentaj foarte slab la libere,
Da. De la 3 nu a aruncat, nu este genul. De la 2 puncte pentru un pivot 61%, din punctul meu de vedere este un procentaj decent, dar nu aș putea spune că excelează. Problema la mine mi s-a părut faptul că ajungeau multe mingi la el, dar cumva nu știa ce să facă cu ele. Nu mi se pare un jucător care a jucat, care poate să facă post-up cu anumiți jucători. Un exemplu, imaginează-ți-l pe Hankins încercând să-i facă față Luca Benghele. A și jucat sezonul trecut contra Luca Benghele, și Benghele l-a distrus, din păcate. Da, bine, în apărarea lui Hankins, foarte pe scurt, mi se pare că sunt puțini jucători în sezonul trecut din Eurocup și în sezonul ăsta de Euroliga, sunt puțini sezon care o să-l poate să-i facă față Luca Benghele, sincer. Într-adevăr, așa este, dar totuși, repet, vorbim de fostul MVP din Liga Israelului. Mă așteptam puțin mai... Adică faptul că a dat aproape 10 puncte pe meci, majoritatea punctelor au venit din aruncări ușoare, din pase decisive venite de la Simpson. Nu mi s-a părut genul de jucător care să reușească el să-și creeze, deși cumva el este foarte înalt, nu este foarte solid și tocmai din asta mă așteptam ca el să fie mai agil, dar nu a fost. Eu nu mi-amintesc de el să fie avut meciuri în care să-și creeze foarte multe aruncări singur. În schimb, îmi amintesc foarte multe meciuri în care exista foarte multe ratări din cârlige, foarte aproape de coș, nu neapărat din poziții grele. Pentru mine Hankins este 1 din 5, este cea mai mare dezamăgire a sezonului trecut. Da, din păcate cam în aceeași linie sunt și eu. Nu știu, pentru jucător care vine cu label de MVP dintr-o ligă destul de puternică, ai așteptări mai mari. Mi se părea că era așa clumsy, nu știu, de multe ori primea pase foarte bune de la coechipieri și le scăpa din mână, efectiv le pierdea, nu știu ce avea omul. Așa, din punct de vedere ofensiv mi se părea limitat. Nu, câteva cârlige știa să facă, dacă mai reușea, și aici era un potențial bun pe care nu reușea să-l fructifice foarte mult echipa în general. Combinația între el și Xavier mi se pare că au avut multe momente în care a funcționat fain, alte momente în care nu mergea deloc. Am văzut Aș spune că mai mult nu a funcționat decât a funcționat. Da, și în momentul în care nu funcționa, vedeam cum fiecare îi spunea, băi, trebuie să mă dai acolo sau nu știu ce, sau din astea. No, în fine, chestii care sunt normale, adică într-o echipă, dar nu. Da, a dezamăgit, a avut probleme și de libere, foarte slab, mi se pare, nu știu, în orice poziție în care joci ca jucător de basket, liberele sunt libere pentru că sunt puncte gratis pe care ar trebui să le fructifici. Și tu ca pivot, dacă nu reușești să faci asta, pui echipa într-o postură foarte, foarte dificilă. Să nu uităm că am plecat de la Stipe la Hankins. Yes. Deci, loc de creștere era mai rău ca Stipe de la libere. Nu mă înțelege greșit, îl iubesc pe Stipe. Da. Mi se pare extraordinar. Dar în momentul în care era la libere era dezastru. Pentru mine era... Da. Deci dacă băga 2 din 2 era incredibil, îmi făcea toată seara. Dar din păcate mă așteptam aici să avem un plus din partea lui Hankins la partea de libere. În campionat a dat mai bine, 62%, dar în Eurocup a dat 52%. Da, nu, se vede, nu, campionatul intern. Mulți jucători au reușit să se impună mai ușor în campionatul intern. Am văzut, a avut și în campionatul intern, dar și în Eurocup a avut câteva faze de sclipire și Hankins, niște căpace foarte bune. Se mișca destul de bine câteodată și în apărare, dar așa cumva, nu știu, mi se pare că avea faze în care, nu știu, cumva de la bazin, parcă nu se putea să se mai miște bine, de la un anumit punct, la un threshold omul nu mai putea. Dar așa, nu știu, pe partea asta de recuperări, de multe ori era depășit de oameni, de adversari mai mici, care vineau de departe, ori era din cauza că nu era comunicare în echipă, dar vineau oameni din afară și reușea să ia o ratare pe care putea să o ia el ca recuperare și asta nu înțeleg niciodată cum, nu știu, tu ca pivot trebuie să faci blocaj defensiv, să-ți asiguri spațiul necesar ca să-ți iei recuperare. Orice. De asta nu mi se pare că nu e nicio scuză. Asta e o problemă pe care o vedem și la unul dintre pivoții actuale a echipei, dar o să discutăm în alt episod. Da. O ultimă chestie legată de Hankins, pentru că mai mult din punctul
punctul meu de vedere nu am ce să mai adaug. El s-a transferat la Coviran Granada, care în momentul ăsta după 3 etape în Spania este pe ultimul loc. Da. Este alături de Girona, singura echipă cu 3 înfrângeri și niciun meci câștigat. Cam ăsta e cumva nivelul. Are, spre exemplu, ca statistici are 7,3 puncte pe meci și cu 9 rebounduri. Deci nu s-a dus clar adică un improvement nu a existat Nu. 100%. Nu. Și acum probabil o să trecem la la pivotul care probabil ne-a excedat toate așteptările. Da, nu știu. Aici cumva aș zice că a fost interesant să-l văd pe Deshaun Stevens. A adunat omul câteva meciuri, a jucat 19 meciuri în Eurocupă cu aproximativ 18 minute jumate pe meci, 10 puncte, 1,2 asisturi și aproape 6 recuperări pe meci. Interesant că văd o medie de o intercepție pe meci la el. Procentajele de la 2 puncte văd că sunt 77%. De la libere văd 51%. De la 3 libere e interesant că nu văd să fie ceva semnificativ acolo, deși mi-am amintesc că am văzut într-un meci din Eurocupă că a dat vreo 2 aruncări de 3, nu știu în care, de acasă chiar. În România a jucat și aici, am văzut 21 de meciuri, cu 21 de minute pe meci, o medie similară ca în Eurocupă, 10,5 puncte pe meci, 1,5 pase decisive și 5 recuperări și jumătate, și aici o intercepție pe meci aproximativ. Deci în punctul ăsta de vedere pare că destul de similar ca numere. Statistic vorbind, și la 2 puncte a avut mai slab un picuț, 70% de la 2 puncte, 30% de la 3 puncte și de la libere ce să mai de la libere 50, sub 50%, 49,2%. E interesant că nu știu, a prins totuși în ciuda problemelor de la libere și iarăși nu știu, și el mi se pare că așa ca și profil mi se părea un jucător atletic, masiv, pivot cu experiență. Mi se pare că a avut multe probleme și el în a-și asigura spațiile pentru recuperare, nu reușea să-și asigure recuperările destul de bine. Dar cu toate astea, uite cum au reușit să-și asigure unul din cele mai bune contracte după Cluj-Napoca, s-a dus la Treviso. Nu știu, aici ca și notă mi se pare că parcă, nu știu, pentru ce reprezenta, pentru ce potențial avea experiența, nu știu, mi se pare că nu a livrat. I-aș da un 2 din 5. Aici, nu știu, s-ar putea să fim în poluri opuse, Alex. 100%. Pentru mine, Deshaun Stevens având în vedere, deci a fost, dacă ții minte bine, a fost adus ca ultim jucător înainte de DJ Sealy, înainte să semneze Sealy, din perioada de vară și cumva se vedea că a fost adus clar nu ca prima opțiune, dar a ajuns să aibă medii mai bune în mai puține minute ca prima opțiune a noastră, ceea ce spune multe și faptul că este o diferență de 7 ani între ei. Mi se pare că Stevens s-a descurcat mult mai bine ca Hankins. Nu aveam nicio așteptare de la el, mie mi le-a depășit. Oricum, faptul că a plecat la Treviso este același lucru ca și la Hankins. Treviso este ultima din Italia, dar cu medii mai bune în schimb. Dar într-adevăr și Italia este un campionat puțin mai slab, o idee mai slab ca cel din Spania. Eu personal aș da un 4. Mi se pare că a livrat peste așteptări în multe meciuri. Nu mă așteptam să fie un jucător de maxim 6-7 puncte pe meci, 3 rebound-uri, să joace undeva la 12-15 minute poate, dar pentru mine, oricum, ca o concluzie așa, pentru că el este practic ultimul jucător care a plecat de la noi, mi se pare că la pivot am stat slab sezonul trecut. A fost dezamăgitor, din păcate. Și
se vede puțin și la rebounduri. Am avut doar 36 de rebounduri pe meci în Eurocup sezonul trecut. Da, din păcate aici, da, ai dreptate. No, într-adevăr, au avut meciuri destul de multe în care Deshaun a reușit să acopere, nu știu, cumva reușea, chiar dacă era pivot secundar, să se remarce mai mult decât Hankins. Dar nu știu, asta cu în general, problema cu pivoții a fost vizibilă. Mi-aduc aminte și în tribune când auzeam oameni din jurul meu cum efectiv exasperați de pivoții noștri, mai ales pe partea de recuperări, nu mai zic de libere. Să vedem cum ar să fie și anul ăsta. Eu încă țin minte, când ajungea mingea la Zach, era un murmur așa în tribune de oare ce o face acum cu ea? Oare o să o scape? Oare o să facă ceva bun cu ea sau nu? Na, asta e, există sezoane mai slabe. Pentru mine personal, deși am avut exact aceleași performanțe ca acum 2 sezoane, sezonul trecut a fost mai slab. Sezonul trecut ne-am bazat mai mult pe jocul individual al lui Simpson față de acum 2 sezoane. Nu au mai fost atât de mulți jucători care să iasă la rampă, a fost unul și bun, aș zice. Dar așa ca o concluzie, vrei să facem un top 3 al jucătorilor de sezonul trecut? Presupun că... Și dacă care ar fi? Hai să ne gândim. Eu l-am deja făcut, eu pot să-l spun pe al meu până te gândești tu. Adică nu, că pot să încep eu ca să nu fiu biased, să nu fiu influențat. Ok, ia, te rog. Un pic surprinzător, dar pentru mine, nu știu, nu aș pune pe Xavier Simpson primul. Primul pentru mine, cel mai bun, cred că, nu știu, mi s-a părut Mococa. Nu știu, avea o siguranță când era pe teren, așa, în partea defensivă. Mie îmi plac jucătorii care știu să se descurce defensiv. Al doilea a fi Xavier și al treilea strict pentru că, nu știu, îmi place mai mult cum se descurcă, cum a gândit jocul Sasu, l-aș pune pe el. Îmi plăcea la nebunie când vedeam că încurca adversarii și obținea un fault ofensiv. Ok. La mine ar fi puțin diferit. Pe primul loc ar fi Simpson. Poate nu sunt în asentimentul tuturor sau din contră, poate sunt în asentimentul tuturor, dar fără el în teren nu consider că noi cu echipa respectivă am fi putut să trecem de grupe. Eu nu cred că am fi fost în primele 6 în Eurocup și clar și în campionat ar fi fost mult mai greu de atât. Nu știu dacă reușeam să câștigăm cu un alt conducător de joc. Pe locul 2 ar fi într-adevăr Adam Mococa, asta pentru că a avut un mega improvement, a fost extraordinar din punctul meu de vedere. Și pe locul 3 sunt între Salin și Guzman. Guzman este un jucător care, dacă ai mai vorbit vreodată, oricine a vorbit cu mine știe că mie nu-mi place de el, eu nu l-aș mai fi păstrat. Dar sezonul trecut a jucat 15 meciuri cu cele mai bune procentaje, a avut, cred că, cel mai bun sezon al lui în Eurocup de până atunci. A avut și niște meciuri în care a jucat foarte bine, dar o să-l aleg totuși pe Sasu pentru care el este încă la echipă, deci pe locul 3 și la mine Sasu Salim pentru partea defensivă. Cam asta ar fi, iar cea mai mare dezamăgire din punctul meu de vedere este domnul Zach Hankins. Da, asta clar. Nu am ce să comentez aici. Foarte faină discuție. Interesant și fain în același timp să văd că nu avem chiar păreri identice. Asta mi se pare foarte fain. Abia aștept să văd cum o să fie următoarele episoade. Mulțumesc și eu, Ștef, într-adevăr a fost o discuție foarte interesantă. Pentru cei care ne ascultă, spuneți-ne, lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne care vi se pare care vi s-a părut cel mai bun jucător din sezonul trecut, dar și cel mai slab. În rest, la fel ca la început, ne puteți ajuta cu un follow, un subscribe, un share. În rest, numai U. Ciao!
Ciao! Mi se pare foarte amuzant că noi am vrut să ne încadrăm în jumătate de oră, 20 de minute. Da, nu, n-aveai cum, adică este o discuție pe care nu aveai cum să o acoperi în 20 de minute. 20 de minute ar fi însemnat să vorbim 2 minute per jucător. Da, Adică efectiv să nu răsuflăm, să fim... Nu, nicio șansă. Da.